domnul Hagi, pentru echipa națională? Nu cred că este momentul acum să vorbim despre lucrul acesta. E important să ne susținem echipa națională până la final și, așa cum spuneam mai devreme, să ne bucurăm cu toții de o nouă calificare. Dar câte lucruri și ce trebuie să se schimbe până la acel baraj? Pentru că pare că echipa națională e într-un moment foarte greu. Îl apreciez pe Bogdan și apreciez funcția de selecționer și nu o să-mi dau cu părerea de ce trebuie schimbat la echipa națională. Trece printr-un moment greu, atacat din toate părțile, cumva și de înțeles ți le asumi când ajungi acolo? Da, dar el și le-a asumat întotdeauna criticile și cred că a făcut-o cu bărbăție. Da, jucătorii, s-a vorbit de lipsa de atitudine, nu știu, lipsa de curaj, tu cum vezi lucrurile în ceea ce privește jucătorii actuali? Practic noi am bătut Feroe și Malta. Da, cred că Suedia ne-a dat o lecție de fotbal asta, prin felul în care au jucat, cum au combinat. Jucători foarte valoroși, care joacă la echipe foarte mari. Noi n-am reușit același lucru și noi avem jucători valoroși, însă seara cred că s-a văzut o diferență foarte mare între noi și Suedia.